Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 29 iunie-5 iulie. Trecerea de la o lună de turn la o lună de stea. Și ce să vedeți voi că săptămâna aceasta, chiar dacă mai sunt așa câteva zile din luna iunie, în continuare suntem în turn. Dar trecerea dintre cele două trebuie marcată de un eveniment și dacă vreți, se întâmplă multe lucruri și pe cer, se vor întâmpla și la noi pe pământ, pentru că săptămâna aceasta, dacă e să o rezum așa într-o frază, părerea mea este că începe circul. Vă spuneam eu de mult timp că va fi și o perioadă în care dramele pot crește, orgoliile pot crește și mai ales cu problema asta de comunicare, pentru că Mercur începe mersul aparent retrograd luni, 29 iunie, marți avem lună plină în Capricorn, apoi Jupiter intră în Leu și apoi este o quadratură dintre Jupiter din Leu și Chiron din Taur. Mai mult decât atât avem și conjuncția la grad exact Marte-Uranus, care deja se simte, o să se mai simte. E în zodia comunicării, apropo, da? Și guvernatorul conjuncției este domnul Mercur, care e în mers aparent retrograd în Rac. Și mai mult decât atât, tot Marte acolo, să știți că face și quadratură pe la nodurile lunare, ca să fie treaba bună. Însă săptămâna totuși se termină și intrăm de-a bine la luna iulie într-o notă așa de dorință foarte mare de schimbare, da? Până la urmă, da, Marte acolo face aspecte bune și cu Neptun și cu Pluto, dar chiar și așa, părerea mea este că e o săptămână în care pot fi tot felul de evenimente complicate în lume în general, dar și evenimente în viața noastră care să ne ajută să punem capăt la anumite aspecte. Poate să fie și acel moment în care spunem ceva de genul ne-am săturat, dar ceva nu mai poate răbda. Orice, în orice domeniu, ceva nu se mai poate răbda. Cred că simțiți că de ceva timp lucrurile au cam luat o raznă așa în jurul nostru, doar că din nou fac apel la răbdare, la liniște și, repet, dacă n-ați văzut acel webinar cu 7 pași magici pentru noua eră, în care, din punctul meu de vedere, intrăm cu adevărat în acest an și în special și în luna iulie, să știți, vă invit să o faceți, da? Puteți să-l vedeți și gratuit în aplicația mea, chiar dacă e acolo pus cu abonament. Dacă nu vreți să vă luați abonament, atunci puteți să-l vedeți o singură dată pe zi pentru o reclamă, da? Și cu abonament aveți acces nelimitat, vă uitați de câte ori vreți. O să urmeze și partea practică și meditația, pentru că trăim niște vremuri în care, așa cum spuneam și acolo cu cei 7 pași magici, ni se cere în primul rând răbdare, da? Răbdare, apoi puțin curaj, apoi verificăm, ne informăm, informația e la putere, nu avem ce să facem. Și apoi urmăm pașii care sunt, dar asta e baza și cred eu că săptămâna aceasta, repet, mai ales cu acea lună plină în Capricorn, care, din punctul meu de vedere, despre energia aceasta vorbește, despre ceva care a ajuns într-un punct terminus, da? Ceva nu mai poate funcționa și poate să fie vorba despre un eveniment mai exploziv, să știți, da? Poate, știu eu, probleme la nivel de conducere, la nivel mai mare de atât, se pot întâmpla și lucruri prin lume, adică e o săptămână în care e ca și cum într-o secundă începe circul, într-o secundă se întâmplă ceva. E o săptămână nu foarte ușoară, dar după luna plină domnul Jupiter intră în Leu, acolo se simte el bine, nu se simte. Ideea este că face, cum îi spune, face o quadratură cu Chiron de prin Taur, da? Și el așa proaspăt intrat pe acolo, ceea ce înseamnă că evenimentele care vor avea loc, părerea mea este că vor impacta destul de mult și sfera materială și tot ceea ce ține de distracție, adică e posibil ca săptămâna aceasta, în urma evenimentelor care au loc, să mai limităm așa anumite aspecte din viața noastră. Mai mult decât atât, repet, acea conjuncție Marte-Uranus în semnul Gemenilor ne poate da curaj și autenticitate de a face și de a spune ceea ce ne place, dar atenție nouă, nu influențați de ceilalți,
chiar dacă ne putem trezi cu reacții duale, reacții complicate, reacții neașteptate, dar, repet, vedeți că guvernatorul conjuncției e Mercur și e retrograd prin Rac, adică poate în ultima vreme am zis, las că mergem acolo, vedem noi. Și acum se răstoarnă totul la 180 de grade. E ceva care se închide acolo, repet, săptămâna aceasta, doar că acea conjuncție are și o notă foarte puternică pe agresivitate, să știți. Da? Pe agresivitate, plus că acea conjuncție e în quadratură cu axa nodurilor lunare, ceea ce nu e de foarte bun augur din punctul meu de vedere. Și astfel de conjuncție poate aduce un turn la propriu. Nu neapărat în ziua când e conjuncție, că se poate întâmpla mai devreme, poate să fie după, dar ideea este că, eu așa cred, săptămâna aceasta începe circul, da? Sau săptămâna aceasta e acel moment în care cineva zice, domnule, gata, da? Nu mai vreau lucrul ăsta și începe circul, da? Încep reacțiile. Mare atenție, vă rog eu, în special săptămâna aceasta, pe comunicare, da? Pe comunicare. Până la urmă să știți că lucrurile încep să se redreseze, doar că, ideea aceasta de revoltă, ideea aceasta de masă mare de oameni, ideea aceasta de o posibilă afectare pe tot ceea ce ține de zona de online, deci toate astea sunt foarte puternic aspectate, deci toate astea, până la urmă să știți că se termină undeva prin weekend, mai apare liniștea și pacea, dar soluția e să renunțăm. E să renunțăm. E o lună plină în Capricorn de toată frumusețea, din punctul meu de vedere. Oricum m-am uitat, știți că eu sunt foarte pozitivă, vor fi și lucruri bune, bineînțeles, pentru că vor ieși și multe secrete la suprafață, să știți, turnul și cu steaua combinate în această săptămână, că avem o dublă energie, despre asta vorbesc, despre secrete care ies la suprafață, despre lumina de la capătul tunelului, dar în egală măsură, acum știți cum e, că adevărul doare, dar mai și eliberează, însă, repet, mare atenție săptămâna aceasta, că e ca și cum un turn se prăbușește, ceva se întâmplă undeva și după aia drame și după aia o lipsă totală de informație și haos informațional. Vorbesc serios, săptămâna aceasta trebuie să fim foarte, foarte atenți la informații. Mai ales chiar și pe partea aceasta de tehnologie, de ce nu? Pentru că e posibil să vorbim împreună și să ne înțelegem separat și asta nu e ok. Plus că pot apărea tot felul de știri false, da? Acum, eu tot atrag atenția, fiecare face cum consideră, pentru că agresivitatea e cum e și în această săptămână. Pentru că e și despre orgolii săptămâna aceasta, e și despre grabă și vă dați seama ce cocktail poate să iasă. În schimb, repet, este o săptămână extraordinar de bună pe a închide lucruri din viața noastră, pe a avea curajul și să spunem, domnule, gata, închid, da? Mă revolt față de mine, față de ceea ce știam eu cândva, față de o situație anume și poate e un moment în care suntem puși să mergem să facem ce ne place, da? Ce ne place. Da, cam atât în mare parte, repet, eu cred că e o săptămână foarte bună în care se închide ceva, doar că poate să fie și cu circ. Acum știți cum e, în general în viață când vrei să faci schimbări, oamenii care te știau de foarte mult timp, prietenii, familia, toți aceștia de regulă reacționează și normal să fie așa, că ei sunt obișnuiți într-un anumit fel cu tine. Da? Cam asta o să trăim și săptămâna aceasta. Schimbările care au loc, dar posibil să nu fie foarte bine primite sau poate să nu fie foarte bine înțelese, însă, repet, există o posibilitate săptămâna aceasta să ne trezim cu tot felul de lucruri ciudate, da? De la natură până la conflicte la nivel mondial și așa mai departe. Există o predispoziție spre așa ceva. Da? E ceva care poate impacta, să știți, nu știu, un grup mai mare de oameni sau e ceva ce ține și de sfera aceasta a online-ului, da? Vedeți că și pe acolo Pluto își spune cuvântul, da? Pluto își spune cuvântul, posibil să ne mai trezim cu restricții, că vor fi suficiente, da. Vorbim mai mult la mine în aplicație că vreau să-mi păstrez platformele, dacă vreți acolo știți că se discută mai liber, vă aștept cu drag. Și ce să vă zic, vă doresc o săptămână cât mai plăcută, vedeți că e o săptămână, repet, foarte bună pe purificare și pe închideri. Pentru asta e perfect, da? Pentru a vedea ce lăsăm și ce aruncăm. Vă iubim, vă îmbrățișăm și ne vedem pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră și să discutăm mai pe larg ce anume vine săptămâna viitoare, pentru că e o săptămână nebună și, așa cum spuneam, e o săptămână în care începe circul. Vă îmbrățișez cu drag și ne vedem pe aplicație.